Bună, fraților! Astăzi facem, adică deschidem un pungă dată de o prietenă de la mine, nu contează. Nu știu de ce am ieșit din dulap, dar asta e. Nu știu ce să fac. Este am pungut. Se numește în jos, nu știu, cred că așa. Ia, vede. Bun, deschidem. Hai să deschidem. S-a rupt ceva? Nu. Oh! Stitch! Este frumos. Asta a fost filmare de 1 minut. Și aici ceva. Un tiricel. Atât. Nu se face chiar așa pungă, dar e bravo. Squishy-ul e bravo. Punga e taranco. Punga e cistingaranco. Asta a fost filmare de minut. Asta e. Asta este. Ca să fie mai mult, mă duc să arunc astea la unul. La revedere, mă întorc peste câteva minute. Secunde, pardon. Am venit. Haideți să băgăm și squishy-ul. O iau. Pic. Așa. Uitați squishy, ați văzut să fiți ok. Am făcut, mă. Gata. Forfeguță. O lăsăm aici. Și vă urez o bună ziua. Hai, la revedere!